Vă salut pe toți, eu sunt Skipper, iar în episodul de astăzi o să începem o mică serie care se va numi Alphabet Challenge. Mai exact, o să începem cu litera A și o să jucăm cu orice armă care conține litera A la început de... cum să o numi ea, la început de nume. Așa că nu uitați de like, share, subscribe, toate cele și noi ne revedem direct din avion. Bun, am revenit din avion și cu creatura asta. Zi că nu dai după avion, te rog eu din suflet. Unde vă arunc, doamne? Hai că nu dă după avion dacă e, nu? Hai că da, am plecat. Am plecat. Te rog frumos, jocule, dă-mi o armă cu litera A. Că nu am chef să repet meciul, vă zic sincer. 50. VS. Am dat tot încărcătorul cu audio, că nu prea îmi place mie audio să joc. L-am bătut. Mai este un player în față. Dar sincer nu vreau să... AC-80. Bă, frate, nu putea să-mi dea mie AC-80-ul? Da, o să încercăm să o luăm în partea asta. Pentru că, da, nu am avut noroc. Am avut noroc de un AUG, măcar am făcut un kill, dar... Bă, frate, este foarte greu. Pentru că nu sunt multe arme care să înceapă cu litera A. Aș dori să găsesc AVB. Fa. Zic că ea... Avem voie să începe cu litera A. Deși nu prea trag eu cel mai bine cu AK, dar... Bun. Mergem pe aici, aruncăm proiectile astea că nu ne trebuie. Am un monster track care o să ne ajute. Eu sper, sincer vă zic, să găsesc AVM. Că dacă nu găsesc AVM, cu aneu să mă duc. Mai și cască. Ce aici? SG-uri de două cât vezi cu ochii. Ha! Până ajungem noi la W să putem să jucăm și noi într-un meci cu Epicer. Cu lansatorul. Până unde ajungem. Și aproximativ, cred că direct pe Potpica. Sau pe e greu. Avea mașina. La ce mă refer? Am monster track. Deci ce aș lua asta? Dar măcar de aici facem rost de bani, facem rost de chei de arsenal și căutăm AVM-uri. Ce pe aici? VSK. Mama, da, multe VSK-uri. Cred că o să ne ajute când o să ajungem la litera A. Nu știu ce să zic. Ce aici? Mama, SG-ul de... Acel care... O armă destul de bună. De unde n-am mai luat banii? Că ar trebui să mai fie niște bani aici. Începe să vină și zona, nu este bine. Cel mai bine la...
O să căutăm cu mașina, că tot avem Monster Truck-ul. Dăm și o cheie de arsenal. Aruncăm aici Monster Truck-ul și... Sincer o să caut ăsta... Avem ăla. Pentru că îmi place, începe cu A. E tot ce trebuie, părerea mea. Haideți să vedem ce avem pe la arsenalele astea. Dacă am găsit într-unul și pe amândouă BMW-uri să avem double, ar fi Jujuc. Stați ce aici. Ce este aici? Un AVM? Avem noroc aparent? Zic că mai e și aici un AVM. Hai mă. Dar hai să luăm ce. Cum vedem cum încercăm. Am asta treabă? Bun, așa skipper, ești talent. Aici am murit. Încă de sus, m-am făcut și kill-ul. M-am murit. Ar trebui să mai fie niște bănuți aici sus și aici în dreapta. Bun, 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 bun. Ne dă să joc. Mamă, că am aruncat bine Monster Truck. Bun. Ne urcăm înapoi. Opa, avem glory în față. Interesant, frate, interesant. Stau eu puțin aici sus și vă veghez. Avem doi playeri. Unul care moare. În momentul de față a murit. Și mai avem unul acolo. El e viața mea dacă ar scoate puțin de tot. Aude. Mamă! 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 Nu o să mai joacă, gata. De ce? Mă pune să lutez gloanțele cumva. Mamă! Avea și scar de 3, frate. Avea AVM de glu. Dați-vă la o parte. Dacă nu ne-a pe double AVM. Da. Începe cu A. Măcar la A. Pentru o secundă mă gândesc că uitasem de challenge. Bun, ne dăm un med. Mamă, dar cred că m-au înjurat ăștia. Hai, leu, mamă. Opa. Știu că n-am jucat cel mai bine, dar vor să mă crezi, mi este greu. Mamă, ce intens. Mamă, stă inima. Mamă, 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 mamă. Gata, gata, gata.
Avem și... Mamă, avem numai din asta. Cred că mă răspit AVM-urile. Se bat acolo sus. Cred că s-a dus ușa asta de stătea. Era să dăm direct totul afară din noi, mamă, Doamne. Aoleu! Samagiu! Stai cu mine tu! Câta viață! Bun! Mamă, cine a dat în ăsta m-a salvat! Mamă, intens, rău de tot. Chiar foarte intens. Dar nu știu unde e. Să știu de unde e. Dau un med rapid. Bag un super med. Rapid un super med. Ba, frate, bă, dar fix înainte. Da, măcar am încercat. 1 plus de 29 merită, dar măcar am făcut jumate. Măcar am făcut jumate, am reușit să ajungem în top 10, top 5 chiar. Așa că sper că v-a plăcut. Eu am fost Keeper. Avem aici 3 cutii, în fine, așa. Eu am fost Keeper, iar noi ne revedem și ne reauzim în următorul episod. Pa, pa!